Un ofițer de poliție și-a schimbat slujba pentru a deveni model. Acum câștigă o avere pe pagina de pe aplicația OnlyFans, ceea ce i-a permis să își înceapă propria afacere. Conform click.ro, Charlotte Rose a decis să-și părăsească slujba de polițist după doar un an, deoarece nu-i plăcea mediul de lucru dominat de bărbați. Ea a câștigat peste 1 milion de euro din fotografiile sexy. O femeie și-a abandonat cariera de ofițer de poliție și a început să publice conținut sexy pe OnlyFans. Decizia curajoasă pe care a luat-o a făcut-o bogată. Mi-am dorit întotdeauna să fiu veterinar și am intrat la Universitatea Cambridge, dar am decis să amân pentru un an. Cineva mi-a sugerat să mă uit să fiu îngrijitor de câinii la poliție în acel moment, așa că am depus cererea și am planificat să mă îndrept în această direcție. Mi-am promovat calificările, dar a devenit evident foarte repede că nu era pentru mine. Știam că pot petrece 10 ani încercând să intru în unitatea de câini și că risc să nu se întâmple niciodată, așa că am renunțat după un an, când aveam 20 de ani, a mărturisit femeia. În schimb, aceasta a început să cocheteze cu modelingul și s-a alăturat unui prieten pentru un test în care a pozat lângă mașini sport, inclusiv marca ei preferată, Lamborghini. Tânăra de 27 de ani a fost apoi invitată să se alăture OnlyFans în 2016 pentru a intra în legătură cu admiratorii ei, care plătesc bani frumoși pentru a o vedea în ipostaze provocatoare. Ea și-a păstrat conținutul decent și s-a concentrat în mare parte pe scenarii în care vorbea în fața camerei și interacționa cu spectatorii. În timp ce succesul în carieră nu a fost un factor instantaneu, decizia de a se alătura OnlyFans a ajuns să fie foarte profitabilă pentru Charlotte. Când OnlyFans a decolat la sfârșitul anului 2018, Charlotte a început să-și ia conținutul mai în serios și a dedicat platformei 14-16 ore pe zi. La câțiva ani după ce a pozat cu mașini de lux, ea și-a cumpărat propriul Lamborghini violet de peste 265.000 de euro, pe care și-l dorise încă din copilărie. Cea mai grea este competiția. Întotdeauna există fete care doresc să ajungă în locul în care te afli. Unii oameni cred că sunt bani ușori și trebuie doar să postezi câteva nuduri, dar nu văd câte ore pe zi mă pregătesc. Din câte știu, sunt cea mai rentabilă persoană care face ceea ce fac, cu limitele pe care le am și mă asigur că lucrez mereu pentru a merita acest lucru, a adăugat Charlotte Rose, relatează click.ro.